sunt foarte mulți nenorociți care ne stau în cale, dar se echilibrează foarte bine balanța cu oameni care și-au dorit foarte mult să facă asta. Odată din echipa noastră, dar au fost foarte mulți pe traseu pe care i-am întâlnit și din administrații locale care au vrut cumva să se întâmple. Un ONG care s-a înființat în anul 2000, de atunci am creat un campus în Piatra Fântânele, în Pasul Ticuța, prin care au trecut foarte mulți adolescenți, copii, tineri de toate vârstele și noi suntem cei care am construit practic viața asta. Să poți să ai grijă de tine și evident să ai grijă de celălalt. Munca în echipă. Aici și povesteam foarte mult copiilor. Aveam un joc în cadrul pedagogică pe care zicea Iulia, chiar pe care explicam foarte vizual și, interactiv, să leau copiii, vedeau animalele, care de care vânează și la sfârșit erau două animale. Era cerbul și lupul, care fizic cumva au cam aceleași capacități, numai că lupul e mai puternic, lucrează în echipă și poate să-l încurțească pe cerb. Dragul de țară, evident, mersul prin natură, adică asta nu cred că trebuie să le mai precizez, dar astea cred că au rămas mie ce mai mult. Lucru în echipă, grija și atenția față de ceilalți. Și cred că Piatra Transilvania e și exemplul cel mai bun, adică care vorbește de la sine despre ce înseamnă să construiești niște valori în timp și care să și, într-un fel, bătătorească, dacă să vorbim de o cărare. Deci în sensul ăsta, ce zice Paul, legat de valori, adică încercăm să fie reale, nu doar știi că îți faci pagină de website și valorile sunt... Noi am scris valorile după ce le-am descoperit. Exact, da. Asta. Inițial am vrut să facem un traseu în Bistrița, de la Tășuleasa la Bistrița. Cum ar fi să avem un traseu care să taie toată țara. Am căutat și niște puncte foarte importante care au povești foarte frumoase. Budna e foarte cunoscut, nu? Mulți îi spun Ierusalimul Estului. Dar pentru noi e foarte important Ștefan cel Mare și zona de mănăstiri din Bucovina și e un loc simbolic foarte important și foarte frumos. E aproape de graniță, deci cumva începe dintr-un capăt dintr-un colț al României și de-o pe Turnul Severin, unde prima dată unde a ajuns primul rege al țării noastre, unde a debarcat, unde din nou istoric a început România să se dezvolte foarte tare, odată cu venirea lui și așa mai departe. Să meargă către Republic, să ai locuri importante pe care să le poți vizita, să existe infrastructură, să existe posibilitatea de a se dezvolta infrastructură, să nu fie foarte abrupt, să nu fie foarte înalt. Adică există niște lucruri pe care le-am urmărit, să fie cât mai puțin asfalt și într-un final am ajuns la forma asta. Dacă vă uitați la istoric, 2019 am zis Suceava, după aia am mers la Drobeta, în Mehedinți, după aia în Brașov, după aia în Mehedinți, 2020 Harghita și Mureș, 2021 și Sibiu, da, 2021 Banat, deci Caraș-Severin, 2022 Alba și Hunedoara. Deci a fost așa. Traseul a fost o negociere continuă cu actori locali, cu oameni locali. Iar de aici, după magistrala asta ce am realizat-o, urmează probabil să dezvoltăm alte trasee, extensii care să ajungă în diverse alte zone istorice ale țării. Vreau să le unim pe toate, dacă s-ar putea. Pornind de la ce a spus Paul la început, că și-a transpus lucrarea de licență, de diplomă în realitate. Da, acum, în weekend, am reușit cumva să lansăm tot proiectul ăsta care zicem Proștița, am logo pe spate. Proștița, da. E foarte bol numele și, mă rog, n-am vrut noi să creăm așa mare tam-tam și să zic că proști. Dar, așa îi zice satului unde facem, de fapt, toate acțiunea asta de renovare și restaurare și reparație a două case săsești, pe care vrem să le transformăm în, i-am zis eu, nucleu de ospitalitate. Adică o zonă concepută să aducă cumva toate nevoile comunității de drumeți, siguranță, confort, refugiu. Nu e refugiu, asta e mai mult decât atât, tocmai că încercăm de fapt că avem așa o infrastructură de 1600 de kilometri, să
să dăm un model de urmat, mai ales că trecem în principiu, în mare parte, prin partea rurală a României, care, din păcate, ați văzut și voi cum arată satele la noi, adică noi nu trebuie să fie arhitect ca să dai seama că ceva nu e neapărat pe regulă. Și tocmai de aia mă bucur că am reușit să începem cu proiectul ăsta și să venim în speranța, mă rog, unui model demn de urmat. Adică s-au făcut ghidurile pe care probabil ați mai citit ghidurile astea de restaurare, încadrare în specificul local sau rural, sau nu mai știu exact cum zice, și sunt foarte fain făcute, dar chiar în satul ăsta, Proștița îi se zice, pentru că așa îi zice comunitatea de rele, se numește Târnoveara, lângă Mediaș, în orașul Copșa Mică, și chiar este un panou din ăsta cu o parte din fațadele de urmat din acest ghid local. Fix lângă, e un exemplu de așa, adică acolo zice cum să faci să restaurezi, ce culori să folosește, nu știu, ferestre cu dublu strat, termopan, roz, tencuială de ciment, ce vreți voi, cadramente din polistiren, tot. Deci tot ce zicea acolo, nu, casa de lângă le-o bifat. Și eu. Da, corect. El e de la Bacău, lăsați. Și atunci, tocmai că am devenit, Via Transilvanica a devenit un proiect așa de vizibil, am reușit, sper eu, să ducem în față, bă, uite, așa am putea să facem. Am încercat, într-adevăr, sper, cumva, să și echilibrăm zona asta de ofertă, pentru că acum e foarte scump să restaurezi o casă și și-o dat lumea seama că din bucureștenii și clujenii care au foarte mulți bani, cumpără o casă, o restaurează cu foarte mulți bani și o să stea acolo doar oamenii care au din nou foarte mulți bani. Dacă să stea, exact. S-ar putea să se muzeifice și să fie foarte frumos să mergi acolo și ca drumeț și ca vizitator, dar să nu poți să o utilizezi pentru că e așa pusă chiar un șaman pe ea și dacă atinge acolo se strică. Nu. O aducem cumva în cadrul contemporan, ne folosim de ea, o să fie un exemplu de urmat, o să fie făcută cu metodele tradiționale, dar, în primul rând, o să fie folosită. Și o să fie folosită de comunitatea de drumeți, care e din ce în ce mai mare și vin de peste tot. Anul trecut am avut undeva la 60-70 de mii de drumeți din toată lumea. Anul ăsta ne așteptăm la mai mulți. Dar, un alt foarte, foarte important aspect pentru noi să implicăm cu cei din comunitate. Și faptul că ne-am dus deja vara asta cu multe grupe de voluntari. În principiu am fost cu voluntari, elevi, au fost din Germania și din București și din Cluj. Am reușit cumva să-i acaparăm și pe copiii din jur. Și atunci, împreună cu voluntarii care veneau cu profesorii lor, au mai venit și Vărduți, care vecinul, mai venit și Adișor, care ne-a ajutat, am mâncat ceva, am jucat în fotbal și atunci am văzut că noi nu venim acolo numai să facem ceva cu porțile închise și după aia să dăm doar oamenilor ăsta de care ziceam care au fost de nu. Asta e un loc pentru toată lumea. Le-am și recomandat că ăsta e spațiul pe care îl facem împreună, da? Ne ajutați și voi, dar dacă noi nu suntem acolo, poarta e deschisă, folosiți-l, stați în el, jucați-vă. Numai să strângeți după voi, să nu spargeți, să nu stricați. Probabil că se va mai întâmpla chestia asta și probabil că o să ne certăm la un moment dat, dar dacă nu o să o pucteze odată și nu o să ne certăm, nu o să-și dea seama că e serioasă treaba. Și ce mi-a plăcut iară când s-au implicat, cei din comunitate, copiii ăștia care ziceam, e că acum ei, cred eu, fără să-și dea seama, au devenit niște mici promotori și niște mici străjieri, tocmai că, băi, eu am lucrat acolo, vine nu știu ce vecin și începe să strice. Stai un pic, îți bați joc de munca și a mea până la urmă, ok, au venit aia, dar și eu nu i-am ajutat. Poți să-ți bagi joc de ei, dar chiar de mine, nu. Așa că, da, e în lucru chestia asta, dar zic eu că e un punct foarte bun de start și pe viitor, nucleul ăsta de ospitalitate, sperăm să ajungă cumva, avem 1600 de kilometri, putem să facem așa a fost și ideea din proiect, cumva, să fie o strategie și cum să activăm, de fapt, zonele astea rurale.
În câteva cuvinte, care e o idee faină ce ți-a rămas în urma interviului cu cei de la Tășu? Cel mai mult mi-a plăcut proiectul de la Proștisa și cât de mult au implicat comunitatea locală în casele ospitaliere pe care le-a făcut. Aș spune că preocuparea lor pentru claritatea și siguranța participanților pe traseu. Modul în care implică comunitatea în toate proiectele lor și felul în care ne-au spus și nouă că putem ajuta în cele mai mici moduri. Unde în orașul tău crezi că e cea mai mare nevoie de intervenție rapidă? În stațiile de autobuz, pentru că congestionează foarte mult traficul pietonal. Eu fiind din Gura Humorului Suceava, am văzut că ar fi o problemă la intrarea și la ieșirea din oraș, practic traficul care se creează, deci o centură ar fi soluția. Intersecția de la Memo, în special zonele cu treceri pentru pietoni. Spune-ne o zonă reamenajată de curând care ți se pare îmbunătățită. Mie îmi place foarte mult revitalizarea parcului feroviarilor. Eu sunt din Vâlcea și cea mai faină zonă mi se pare parcul Trei Lacuri, care s-a făcut recent. Parcul Ariniș de la mine din Gura Humorului a fost reamenajat și a atras foarte mult